Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit din nou cu partea a doua. Ia-zi, Alexandru, ce facem aici? Făcurăm puțin grătărel aici, am pus niște carne de porc, cu o Așa. sândă așa, puțin așa mâncăm noi țiganii. Cu slănină. Cu slănină așa și Cu făcurăm rânză. așa, nu făcurăm un grătar așa chiar de mare. Da. Facem așa pentru noi, că suntem o familie mai puțină și de aia facem așa, că nu facem chiar mai mare. Așa că abonați-vă pe canalul meu, Radu Alexandra, și îmi dați și mie like-uri aici. Și mai arătăm și aici asta, găina asta e foarte galbenă, de casă, am tăiat-o. E de casă asta. Și facem și o salată din aia, cum a ieșit acum în verdeț, în continente. O face soacră mea, că soacră mea e cu bucătăria mai mult. Ea se... Pică mai mult. Da. Așa cum Și e. făcurăm și ouă, ca un fel, ca astăzi, ca un fel de Paște, nu? Da, e Sărbătoare, înălțarea. înălțare. Și așa că, prieteni, dragi prieteni, vă așteptăm să mâncăm, să bem. Avem bere, avem suc. Vă așteptăm cu mare drag. La revedere și abonați-vă pe canalul meu, Radu Alexandra.